o te arunc pe tine, ce zici? Ia. 1, 2, 3 și hop! Ți-a place acolo în apă? Mama, ai mamă! Hai, mamă! Hai, mamă! Când erai mică, urai nisipul. Te ducea taică-tu în brațe până la mal. Și când să te pună jos, îți ridicai picioarele. Parcă te băga în foc, nu în apă. Așa erai și la piscină. Ți era frică de apă. Hai că-i mișto aici, degeaba zici. Dar n-am zis că nu-mi place. Mi-a lipsit căldura. Doar la noi e soare din asta. Cred și eu, după atâția ani în țara aia ploioasă. Clima n-a fost criteriul principal după care mi-am ales școala. Știu. Dar puteai foarte bine să faci medicina și aici. Sport mai faci? Nu prea am cum să ajung, din păcate. Programul. Îți dau o roșie? Nu vreau, nu știu. Nu prea mănânci legume. Lasă că-ți fac alta. Scuze. Tu prin oraș mai mergi? Da. Când mă stresează ea din Cotroceni, se tot strică chestii prin casă. Ține așa. Eu am zis să iau o echipă, să mă duc să le renovez, dar ei nu vor. Stau așa, până o să cadă casa pe ei. Nu cred că e chiar atât de grav. Niciun chiriaș nu se poartă pe o casă ca și cum ar fi al lui. Lege. Da, cred că e un risc pe care ți-l asumi, nu? Da, ai dreptate. Bună asta. Am fost la not acum câteva zile. Și mi s-a părut în timp ce urcam scările de la piscină că am mai fost acolo acum mult timp. Dacă mă vedeam de la altă înălțime. Și mi-a venit așa deodată foarte multe imagini în cap de când eram mică. Și că urcam scările alea cu el de mână ca să n-alunec. Tu îți mai amintești? Mă ducea des acolo sau în fine? De multe ori? Nu. El n-avea obicei cu tine. Mă mir că ți amintești asta. Te ducea sporadic. Și în principiu ca să mândrească cu tine. De la piscină la București erau din locurile astea, la facultate alt loc. Avea el tot felul de prieteni. A fost o senzație destul de ciudată. Știi că pentru bebelușii nou născuți mirosul este foarte important?
fragranța mamei și reușesc cumva să o diferențieze de cea a tatălui. Avem fetița asta la clinică, care de fiecare dată când intră tatăl în salon și mama alăptează, se oprește din subt. Efectiv, întoarce capul spre ușă și se oprește din subt. Nu știu, o curiozitate pe care ea o are. Și băieții, pe de altă parte, insistă și mai mult, pentru că devin și mai lacom când intră tatăl. Și ce legătură are asta cu taică? Păi nu ți se pare că are? Mie mi se pare că mi-ai povestit două lucruri total diferite și nu știu cum să le leg. Păi și eu ce vină? Oh, n-ai nicio vină, dar ai putea să explici. Adică dacă am înțeles eu bine, tu întorceai capul de fiecare dată când taică tu intra în cameră? Nu făceam neapărat o paralelă cu tata. Vrei să-ți spun eu ceva? El era tot timpul plecat. Și atunci când am intrat în traval, era plecat. Că juca Steaua. După ce am născut, a intrat într-un final în salon, bronzat, și știi ce mi-a spus? E foarte frumos, dar păcat că nu-i băiat. Mi-a venit să-i dau cu stativul de perfuzie în cap. Akita, cunoști rasa? Da, sunt japonezi. Mă rog. Stătea așa în ploaie și nu făcea nimic. Și avea o privire de prost. Eu n-am văzut în viața mea câine mai prost. Adică cum prost? Adică cum ți-ai dat tu seama că el e prost? După privire, cum? Dar ai interacționat cu el? Ți-a făcut ceva? Îmi zici că e prost? Nu mi-a făcut nimica, dar stătea așa și avea o privire de bou. Da, sunt niște câini mai temperamentali. Asta nu înseamnă că sunt proști. Sunt doar un pic altfel. Cu privirea aia? Da, cu privirea aia, așa se uită ei. Sunt câini și câini. Ăștia sunt niște câini care sunt foarte devotați stăpânilor. Dar tu acum faci special? Ce fac? Asta, să mă contrazici. N-am pomenit așa ceva. Câinele Akita Inu este foarte potrivit și pentru pază. Prost. Este foarte potrivit și pentru pază. Are reacții temperamentale, rapide, poate evolua foarte repede de la o stare placidă la una amenințătoare. Prost și rău, cea mai proastă combinație. Este un câine inteligent, curajos și neînfricat, având o personalitate distinctă, puternică, de lider. Este atent și foarte afectuos cu familia sa. Ceva ce tata nu era, nu? Bine, tata nu era prost, ca Akita Inu, dar Vorbești numai prostii. Te rog să nu mai spui Akita Inu. Akita Inu. Dă-te jos. Poftim? Dă-te jos acum. Tati! Tati, ce faci, tati? Poate vom afla răspunsul în acest portret de compozitor Wolfgang Amadeus Mozart.
În toți anii ăștia am crezut că fac bine dacă nu te sun. Am vrut să o fac însă de atâtea ori. Am vrut doar să mă ierți. Și așa am stricat foarte mult când te-am crescut așa cu toate restricțiile. Nu cred că am știut altfel. Mi-a fost rușine să vin la tine după ce a murit taică-tu. Și să-ți spun ce. Să mă scuz pentru că n-am putut să am grijă de el. Știu, uneori ai impresia că dacă discuți lucrurile, dacă le spui pe gură, se rezolvă într-un fel sau altul. Bine, ai fost și tu așa de tranșant atunci că nu știu dacă mai puteam face ceva. Am rămas pur și simplu blocată. Mă enerva relația voastră după ce ne-am despărțit. Pentru că am sperat că tu o să fii în echipa mea. Și apoi toate verile alea pe care încercam să le retrăim amândouă, parcă nu mai aveau sens. Te vedeam nefericită. Și cum o zbugheai la el. Ce n-am făcut bine? De ce l-ai preferat pe el? Pentru că mă asculta. Și eu nu. Poate că ai dreptate. Dar am făcut cum am știut. Nu e vorba de cum știi. E vorba de ce vrei. Și tu ai făcut mereu cum ai vrut. Ți minte când eram mică și tata spunea că prindeam franceza rapid? Și tu m-ai dat la școala germană. Pentru că tu ai fost acolo. Sau că uram să merg în taberele de schi. Și tu insistai să mă trimiți pentru că mă întorceam cu diploma acasă. Dar uram să stau 6 zile departe de casă. Departe de tine. N-am înțeles niciodată gândirea asta ta. Tabloul ăsta perfect de familie pe care ai încercat să-l faci. Și cum nu te-ai ieșit, te-ai cărat. Ce era să fac? Tot eu să vin la tine și să te invit să vii cu noi la spital? Să zbor cu mine până în Austria să-l operăm pe tata? Stai liniștită că m-am dus singură și m-am descurcat. N-am înțeles niciodată nimic. N-am înțeles de ce când vă certați mă trimiteai la bunici sau mai știu eu unde. N-am înțeles de ce ascundeai tot și nu spuneai niciodată nimic. Fuga asta ta de ceartă. N-am înțeles nimic. Și când s-a rupt totul, am făcut cum zici tu.
cum am știut eu mai bine. Chiar am crezut că o să vin aici și că o să avem o vacanță normală. Aiurea, ai venit pentru explicații. Păi dă-mi atunci. Dă-mi. Dar el? Nu ți-a spus niciodată nimic? De ce lipsea perioade lungi? De ce locuia în altă casă? Te-am urât că n-ai mișcat un deget pentru el. Și eu l-am urât pentru că mi-a răpit toți anii ăștia în care noi doi n-am vorbit. Cum poți să spui asta? L-am urât și pentru că m-a înșelat tot timpul. De când ai venit tu pe lume, poate că și înainte. Am greșit că am tăcut și am mers mai departe. Am crezut că fac bine dacă... Doar că ușor, ușor n-am mai putut să mai respir. Și am simțit cum pierd realitatea. Și atunci am spus că divorțez și că iau casa și că tu o să fii cu mine. Doar că el mi-a spus că o să-mi te ia cu orice preț. Că sunt nebună și o să o dovedească medical, dar n-a reușit. Dar pentru că tu ai preferat varianta lui, el mi te-a luat. Și atunci am venit aici și te-am așteptat. Să-mi faci o păpușică frumoasă și mică. Uite-te la tăticuțul. Și eu i-am făcut. Lasă tu la tichițoare, că uite, una, două, trei. Bine, tăticule. Hai, pupă-l pe tăticu aici. Pupă-l. Pupă-l pe tăticu. Am văzut ce face tăticul? Pupă și pe mămica. Zi, Michi, te pup și pe tine. Pe tine.